Cum să folosești afirmațiile corect ca să-ți schimbi viața? De Louise Hay. Este dorința mea ca fiecare persoană din lumea aceasta să învețe cum să folosească afirmațiile pozitive pentru a crea iubire, pace, bucurie și prosperitate în cel mai armonios sens care să-ți aducă acea stare de bine. Astăzi este o nouă zi. Astăzi este o nouă zi pentru tine în care poți să începi să creezi o viață împlinită și plină de bucurii. Astăzi este ziua în care înveți să te detașezi de toate limitările tale. Astăzi este ziua în care vei afla secretele vieții. Tu chiar poți să-ți schimbi viața. Oricum, tu deja ai în tine toate uneltele pentru a face asta. Aceste unelte sunt gândurile tale și credințele tale. Eu te voi învăța cum să folosești aceste unelte pentru a-ți îmbunătăți calitatea vieții. Pentru cei care nu sunteți la curent cu beneficiile afirmațiilor, aș vrea să vă explic puțin cum stă treaba. O afirmație este absolut orice spui și orice gândești. O mare parte din ceea ce gândim și spunem este doar negativ, ceea ce nu ne creează prea frumoase experiențe. Trebuie să ne reantrenăm gândirea și vorbitul în niște tipare pozitive dacă chiar vrem să ne schimbăm viața. O afirmație îți deschide calea. Este un punct de început de schimbare. În esență, tu îi spui minții tale subconștiente: eu îmi asum responsabilitatea. Eu sunt conștient că pot face ceva să mă schimb. Când vorbesc despre faptul să faci aceste afirmații, mă refer la faptul de a alege conștient vorbe care te ajută să elimini ceva rău din viața ta sau care te ajută să creezi ceva nou în viața ta. Orice lucru pe care îl gândești și orice vorbă pe care o rostești este o afirmație. Fiecare discuție interioară este o sumedenie de afirmații. Tu folosești afirmații în fiecare moment, fie că îți dai seama sau nu. Tu afirmi și îți creezi fiecare experiență a vieții cu fiecare cuvânt și fiecare gând pe care îl ai. Am să repet asta. Tu afirmi și îți creezi fiecare experiență a vieții cu fiecare cuvânt și fiecare gând pe care îl ai. Tu folosești convingerile instinctual, acele idei pe care le-ai auzit din copilărie. Unele poate te-au ajutat foarte mult. Celelalte convingeri ți-au limitat abilitățile de a crea lucrurile pe care spui că ți le dorești. Ceea ce vrei și ceea ce crezi că meriți pot fi foarte diferit percepute de tine. Ai nevoie să fii foarte atent la gândurile tale, ca să poți să începi să le elimini pe cele care îți creează experiențe pe care nu le dorești în viața ta. Te rog să realizezi că fiecare lucru de care te plângi este o afirmație a ceea ce tu crezi că nu ai nevoie în viața ta. De fiecare dată când ești nervos, tu afirmi de fapt că vrei mai mulți nervi în viața ta.
De câte ori te simți ca și o victimă, tu afirmi că vrei să continui să te simți ca și o victimă. Dacă tu simți că viața nu-ți oferă ceea ce vrei tu în lumea ta, atunci sigur nu vei primi lucrurile pe care alții le primesc, până când nu vei începe să gândești și tu la fel de pozitiv ca și ei. Tu nu ești o persoană rea pentru că gândești la acest nivel. Tu doar nu ai fost niciodată învățat cum să gândești și cum să vorbești. Abia acum începe lumea să învețe că aceste gânduri ne creează experiențele vieții. Părinții tăi sigur nu au știut atunci aceste lucruri, deci nu aveau cum să te învețe pe tine altceva decât ceea ce ei au știut atunci. Te-au învățat să privești viața așa cum au fost și ei învățați la rândul lor de părinții lor. Deci, nimeni nu a greșit. Dar este timpul pentru noi toți să ne trezim și să începem conștient să ne creăm viețile așa cum ne dorim. Tu poți să faci și eu pot să fac. Noi toți putem să ne schimbăm viețile. Trebuie doar să învățăm cum. Deci hai să ne apucăm de treabă. Voi vorbi despre afirmații în general și apoi voi trece la niște domenii specifice ale vieții și îți voi da afirmațiile pozitive care îți vor aduce schimbare în sănătatea ta, pe partea financiară și în viața ta sentimentală. Odată ce vei învăța cum să folosești afirmațiile, apoi vei putea să aplici principiile în toate situațiile. Unii oameni vor spune că afirmațiile nu funcționează, care, la rândul ei, este o afirmație. Când, de fapt, ceea ce vor să spună este că nu știu cum să le folosească corect. Ei pot să spună: vreau să crească prosperitatea mea, dar în mintea lor să creadă că ce stupid lucru e ăsta. Oricum știu că nu vor funcționa. Care afirmație va câștiga? Cea negativă, pentru că face parte dintr-un lung șir de afirmații în care crezi de ani de zile. Uneori, oamenii vor spune afirmația o dată pe zi și apoi restul zilei se plâng. Vei avea nevoie de mult timp atunci ca afirmația să te poată ajuta în felul acesta. Afirmațiile în care tu te plângi vor câștiga mereu, pentru că sunt mai multe decât cele pozitive și de obicei sunt și rostite cu sentimente puternice. A spune afirmațiile este doar o parte din proces. Ceea ce facem pe parcursul zilei și al nopții este mult mai important. Și am să repet asta. A spune afirmațiile este doar o parte din proces. Ceea ce facem pe parcursul zilei și al nopții este mult mai important. Secretul pentru a reuși rapid cu aceste afirmații pozitive este de a pregăti atmosfera în care ele pot crește. Afirmațiile sunt ca niște semințe pe care le plantezi în pământ. Pământ slab, recoltă slabă. Pământ bogat, recoltă bogată. Cu cât alegi mai repede acele gânduri care îți aduc starea de bine, cu atât mai repede lucrează afirmațiile.
Gândește doar lucruri pozitive, fericite. Este chiar atât de simplu și este foarte ușor de făcut. Felul în care alegi să gândești chiar acum este chiar asta o alegere. Poate nu realizezi asta acum, pentru că ai gândit așa prea mult timp, dar chiar este o alegere. Acum, astăzi, în acest moment, tu poți alege să-ți schimbi gândirea. Nu se va schimba peste noapte, dar dacă depui efortul necesar și zilnic faci această alegere să gândești lucruri care îți aduc fericire, împlinire, lucruri care te fac să te simți bine, sigur vei avea schimbări pozitive în toate domeniile vieții tale. Am învățat acest secret de la Abraham și îl consider cel mai bun învățător din lume. Mă trezesc în fiecare dimineață cu binecuvântări și cu atitudinea de învingător asupra vieții pe care mi-o conduc și fac alegerea de a gândi pozitiv orice altceva fac ceilalți oameni. Și nu o fac 100% toată ziua, dar sunt pe cale de a ajunge la 75-80% din ziua mea. Și asta face o diferență foarte mare. Cât de mult mi-a schimbat viața, cât de mult mă bucur și eu de ea și cât de mult bine îmi intră în fiecare zi în lumea mea. Singurul moment pe care îl vei trăi vreodată este momentul de azi. Singurul moment asupra căruia ai control este momentul de acum. Dacă noi nu alegem să fim bine în acest moment, atunci cum putem crea momente viitoare? Cum te simți chiar acum? Te simți bine? Sau te simți rău? Care sunt emoțiile tale acum? Care este instinctul tău? Ți-ar plăcea să te simți mai bine? Atunci străduiește-te să ajungi spre un sentiment mai bun. Dacă te simți prost din orice motiv, nu știu, supărat, morocănos, învins, resemnat, fricos, vinovat, deprimat, gelos, critic, atunci înseamnă că ți-ai pierdut temporar legătura cu partea în care domnesc experiențele bune ale vieții, care așteaptă să fie accesate de tine. Nu îți irosi gândurile pentru a căuta vinovați. Niciun om, niciun lucru și nicio persoană nu poate avea control asupra minții tale sau asupra sentimentelor tale, pentru că ei nu pot gândi în mintea ta. Niciun om, niciun lucru și nicio persoană nu poate avea control asupra minții tale sau asupra sentimentelor tale, pentru că ei nu pot gândi în mintea ta. De aceea, nu ai nici tu control asupra altor oameni, pentru că nici tu nu poți controla gândul lor. Nimeni nu poate controla pe nimeni, doar dacă îi se permite asta. Deci, trebuie să fii conștient de această putere a minții pe care o ai. Nimeni
nu poate controla pe nimeni, doar dacă îi se permite asta. Tu poți prelua controlul total asupra gândirii tale. Este singurul lucru asupra căruia vei avea control total vreodată. Ceea ce alegi să gândești, vei primi în viață. Eu am decis să gândesc pentru viața mea bucurie, fericire și aprecieri. Și tu poți să faci la fel. Care sunt acele gânduri care te fac să te simți bine? Gânduri de iubire, apreciere, gratitudine, amintiri cu experiențe fericite, gânduri pozitive cu lucruri pe care vrei să le ai în viața ta, bucuria că ești în viață. Binecuvântează-ți corpul cu iubire și bucură-te de acest moment și gândul că abia aștept ziua de mâine. Gândește-te în modul acesta. Este un act de iubire față de tine și faptul că te iubești pe tine creează minuni în viața ta. Hai să trecem la afirmații. Făcând afirmațiile, arăți că vrei să-ți îndrepți atenția spre niște afirmații anume care îți vor crea rezultatele pozitive pe viitor. Este un punct de cotitură în momentul în care decizi să-ți schimbi modul de a gândi. Afirmațiile pozitive trebuie să treacă de realitatea prezentă și să pătrundă în crearea viitorului prin cuvintele pe care le folosești la timpul prezent. Am să repet asta. Afirmațiile pozitive trebuie să treacă de realitatea prezentă și să pătrundă în crearea viitorului prin cuvintele pe care le folosești la timpul prezent. Când alegi să spui, eu sunt foarte prosperă, poate tu ai foarte puțini bani în bancă la momentul respectiv, dar ceea ce faci este să plantezi semințe pentru prosperitatea din viitor. De câte ori vei repeta, vei ancora mai bine semințele ce le-ai plantat în atmosfera minții tale. De aceea, este important să-ți dorești o atmosferă fericită. Lucrurile cresc mult mai repede în pământ fertil. Este foarte important ca toate afirmațiile să le spui la prezent. Eu am. Eu sunt. Dacă spui o să fiu sau o să am, atunci așa va și rămâne. Acolo, în viitor undeva. Universul îți percepe gândurile și vorbele literalmente. Îți dă exact ceea ce spui că vrei întotdeauna. Iată, încă un motiv pentru a-ți ține mintea fericită constant și fără frică. Este mult mai ușor să gândești pozitiv când te simți bine. Gândește așa. Orice gând pe care îl gândești contează. Așa că nu-ți irosi gândurile prețioase. Orice gând pozitiv îți aduce un bine în viața ta. Orice gând negativ îl alungă pe cel pozitiv. Pur și simplu îl ține deoparte de tine. De câte ori ți s-a întâmplat în viață că aproape ai avut ce ți-ai dorit și parcă în ultimul moment
Pșiu! A dispărut. Dacă ți-ai putea aminti atmosfera mentală din acea clipă, ai avea răspunsul mură în gură. Prea multe gânduri negative creează aceste bariere în calea afirmațiilor pozitive. Dacă tu spui "Nu mai vreau să fiu bolnav", aceasta nu este o afirmație pentru o sănătate bună. Trebuie să fii clar cu ceea ce vrei. Accept sănătatea perfectă acum. Urăsc mașina asta. Afirmația "urăsc mașina asta" nu o să-ți aducă o mașină nou-nouță, pentru că nu ești foarte clar și chiar dacă ai primi o mașină nouă, în scurt timp, probabil o vei urâ și pe aceasta, pentru că asta afirmi mereu. Dacă vrei o mașină nouă, atunci spune ceva de genul: "Am o mașină nou-nouță, frumoasă, care se potrivește perfect cu toate nevoile mele." Unii oameni mai afirmă că viața e nașpa. Este o afirmație teribilă. Îți imaginezi ce experiențe îți aduce această afirmație? Dar nu viața este nașpa, ci gândirea ta este una nașpa. Acest gând te va face să te simți teribil și atunci când te simți teribil, nimic bun nu poate ieși în viața ta. Nu îți pierde timpul certându-te cu limitările tale, cu relațiile slabe, cu probleme, cu stări de boală, sărăcie. Cu cât vorbești mai mult despre aceste probleme, cu atât le acorzi mai multă atenție în viața ta. Nu învinovăți pe nimeni pentru problemele tale. Este o altă cale de a pierde timpul. Suntem toți sub propria lege a conștiinței, a propriilor noastre gânduri și doar noi ne putem atrage aceste experiențe specifice pentru noi datorită modului în care gândim. Când începi să-ți schimbi procesul gândirii, totul din viața ta se va schimba. Tu vei fi mirat să vezi cum oamenii, locurile și lucrurile și circumstanțele se vor schimba în jurul tău. A da vina pe cineva este din nou o afirmație negativă și sigur nu vrei să-ți risipești gândurile prețioase cu ea. În schimb, învață să transformi afirmațiile negative în afirmații pozitive. De exemplu, îmi urăsc corpul, să devină pur și simplu îmi iubesc și îmi apreciez corpul. Nu am suficienți bani. Banii intră în viața mea în mod abundent. M-am săturat să fiu bolnav. Îi dau voie corpului meu să se întoarcă la starea lui naturală de sănătate. Sunt prea gras. Îmi onorez corpul și am mare grijă de el. Nimeni nu mă iubește. Radiez iubire, iar iubirea mi umple viața. Eu nu sunt creativ. Descoper talente pe care nu am știut că le am. Sunt blocat la un loc de muncă pe care îl urăsc. Această afirmație poate deveni
Multe uși minunate se deschid în fața mea tot timpul. Nu sunt suficient de bun sau sunt în proces de a mă schimba în bine. Eu merit tot ce este mai bun. Asta nu înseamnă că tu trebuie să fii speriat de fiecare gând pe care îl ai. Pentru că atunci când vei începe pentru prima dată să faci asta și vei da cu adevărat atenție gândurilor tale, vei fi oripilat să vezi câte gânduri negative ai. Deci, când vei prinde acel gând negativ, doar gândește-te: acesta este un gând vechi, acum decid să nu-l mai am. Apoi găsești un gând pozitiv cu care să-l înlocuiești cât de repede poți. Adu-ți aminte că vrei să te simți bine cât de mult poți. Iar gândurile de răutate, vină, gelozie, resentimente, ele te fac să te simți mizerabil. Și acesta este un obicei de care sigur vrei să te scapi. O altă barieră în calea fericirii tale este sentimentul acesta de a nu fi suficient de bun, că nu meriți bine în viața ta. Dacă cumva te simți așa, atunci poți începe cu stima de sine. Vezi câte afirmații de la secțiunea stimei de sine poți memora și apoi repetă-le foarte des. Te va ajuta să schimbi acel sentiment de a nu fi suficient de bun, de a te simți fără valoare, o atmosferă pe care o porți de ceva vreme cu tine. Apoi, privește cum se materializează afirmațiile tale. Afirmațiile sunt soluții care înlocuiește orice problemă ai avea. Ori de câte ori ai o problemă, repetă de mai multe ori: totul este bine, totul funcționează spre binele meu. Din situația aceasta, numai bine va ieși și sunt în siguranță. Totul este bine, totul funcționează spre binele meu. Din situația aceasta, numai bine va ieși și sunt în siguranță. Totul este bine, totul funcționează spre binele meu. Din situația aceasta, numai bine va ieși și sunt în siguranță. Această afirmație simplă va face minuni în viața ta. Aș vrea să-ți mai sugerez să nu împărtășești afirmațiile tale cu nimeni care ar putea să râdă de ideile tale. Când începi să faci asta, este bine să o faci doar pentru tine, până ți-ai atins scopul și până începi să ai rezultate. Abia apoi o să apară prietenii să-ți spună: vai, ce mult ți-ai schimbat viața, ești atât de diferit, ce ai făcut? Și abia apoi le poți explica. Ascultă asta de mai multe ori, până ți intră în minte bine principiile și le poți trăi. Prima afirmație pe care o poți folosi acum este: eu pot să fac asta. Pot să-mi fac viața mai frumoasă. Și reușesc să fac afirmațiile pozitive zilnice care îmi vor schimba viața în bine. Felicitări! Și tu poți să-ți schimbi viața acum.